o vorbă din bătrâni de aici de la noi, zice: greu e a lucra cu lutul, greu e a trăi cu mutul. Cu lutul e ca și cu oamenii. E foarte dificil și lutul ăsta, dacă nu l-ai pregătit cum trebuie când îl pui pe roata ularului, nu o să iasă vasul care ți-l dorești. Sunt Dan Leș și frământ pământul ăsta din Maramureș de peste 40 de ani, sub tălți și mânuri, și mândru că fac o lărită. Vin dintr-o familie modestă, o familie de oameni muncitori de la sat, o familie corectă care mi-a dat învățături bune. Bunicul mi-a făcut o educație totdeauna prin joacă. Când mergeam la culesul fânului, avea vorbe cu tâlc și povești de la care stau și astăzi și mă gândesc la ele. E perioada copilăriei când se fixează lucrurile cel mai bine în viața unui om, chiar dacă nu ne dăm seama. Sunt atâtea lucruri care mă leagă de lutul ăsta. Nu vreau acum să filozofez, dar eu cred că e materia cea mai nobilă, materia din care și noi suntem creați. Cu lutul e foarte frumos de lucrat atunci când lutul te ascultă, când lutul e maleabil. Și tata îmi spunea totdeauna: uită că trebuie să fie un lut bun. Trebuia să stea un an de zile la aduscuit, să plouă pe el, să înghețe, să dezghețe. În momentul în care devine maleabil, să poți să-l formezi și îl simți în mână că te ascultă, e o plăcere să lucrezi cu lutul. Este un mare lucru să scoți un bulgăre de lut de acolo de la 4 metri, scrunțuros, cu multe pietri, să-l frămânți, să-l îndepărtezi fiecare bobiță, fiecare bucățică de lemn și să-l faci în așa fel încât atunci când l-ai pus pe roată să știi că iese din el un vas de cinste. Mare lucru ăsta. Bineînțeles că urmează tot felul de probe. E proba șlefuitului, după aia proba focului, care e cea mai dură probă. Atunci când tot ceea ce e materie arde și când scoți vasul afară din cuptor și îl lovești, are un sunet cristalin. Și atunci zici: da, vasul e izbutit. Niciodată nu poți spune despre un vas e gata până atunci când îl vezi deja pe masă, o carafă sau un vas care deja îl folosești. Da, eu cred că are o mare însemnătate povestea din spatele lucrării și orice lucrare de artă are o poveste în spate. Dacă obiectul respectiv sau lucrarea respectivă are o poveste, are viață. Consider că merită ca fiecare vas să aibă o poveste a lui. Și povestea vasului de lut e destul de interesantă de când începe să se nască acel vas. No. Mai eu mă leg de personajele de la țară, din lumea satului foarte mult, pentru că îmi sunt foarte dragi și meserii care sunt de mult uitate. Și atunci le-am transpus în ceramica figurativă și de multe ori copiii se întreabă ce reprezintă asta și eu trebuie să le explic. Pentru că nu mai vedem un fierar, nu mai vedem un porcovar astăzi care să bată fierul, că totul vine pe bandă, și vin cu acea lucrare și cu povestea din spatele ei. Eu am dezertat un pic din latura populară și m-am dus pe ceramica figurativă. M-am dus pe ceramica... nici nu știu cum să o chem, pentru că sunt bătrânii mei din sat pe care eu încerc să-i readuc la viață prin figurinile astea care le vedeți aici. De exemplu, personajul care îl vedeți e Ionuțul Iancului, care toată viața umbla de sculți și umblea cu buba pe el. Ascundea ceva, nu vorbi niciodată cu nimeni, mergea la oi și avea lumea lui. Interesant era că noi copiii ne apropiam de el să vedem oare ce gândește omul ăsta. Dădea câteodată cu bota după noi, dar era o provocare pentru noi. Și mi-a rămas întipărit în minte, văzut prin ochii mei de copil de atunci, și am încercat să-l transpun cu palmele exagerat de mari și cu tălpile care atunci le vedeam foarte mari. Era un om muncit. No, este un personaj care mi-a rămas întipărit în minte și multe alte personaje care vreau să le aduc la viață, pentru că satul a început să uite, ușor uită de ele. Sunt oameni care mă caută, care lucrează în corporații mari și vin și spun: Dane, așa bine îmi face să-mi bag mâinile în loc, să mă joc. Și îi lăs acolo la roată să se joace, să se murdărească. E o terapie. Le arăți că se poate și altfel. Le arăți că se poate trăi, să mănânci, dacă vrei, o mâncare dintr-o farfurie de lut cu o lingură de lemn. Le arăți că se poate face foc în cutie și putem să ne gătim împreună. Le arăți că sunt obiceiuri în țara asta noastră, mai ales în Maramureș, obiceiuri care te umple de viață. Eu nu fac nimic altceva decât să urmez cărarea pe care ei deja o mers. Și dacă lumea vede, măcar un semn de întrebare dacă le se naște în minte, că se poate trăi frumos și simplu, pentru că cele mai frumoase lucruri din viața mea nu le-am cumpărat cu bani.
le-am primit. Le-am primit. Și dacă le-ai primit, atunci trebuie să le dai mai departe. Toate poveștile, toate horile, toate meșteșugurile astea vechi, dacă nu le împarți cu cineva, ești cel mai nefericit. Nu sunt în măsură să dau sfaturi, dar dacă ar fi să dau un sfat celor de lângă mine, le-aș spune un lucru, să se oprească un pic. Pentru că atunci când vrei să vezi ce se întâmplă în jurul tău, trebuie să te oprești. Alergăm atâta în stânga, în dreapta, la servici, casă, copii, grădiniță, muncă și nu mai știm cine suntem noi. Dacă ne-am oprit un pic să ne uităm și să ne dăm seama, să realizăm că viața e scurtă și nu o spun eu că aș fi tare bătrân, dar îți dai seama pe zi ce trece că sunt lucruri mult mai importante care trebuie să făcute și le lăsăm deoparte crezând că mai este timp. Nu știm cât timp mai este. Le-aș sfătui să se oprească și să se îndrepte un pic cu privirea către lucrurile simple, care nu costă mult și care pot să aducă pace în suflet. Vezi, Dumnezeu să ne ajute să nu uităm că suntem o bulgăre de lut și că putem fi modelați dacă ne lăsăm modelați.